Bună ziua! Discutăm astăzi cu doamna psihoterapeut integrativ Miruna Lovinescu despre comunicarea cu tânărul cu obezitate sau cu alte tulburări de alimentație, într-un context în care se vorbește din ce în ce mai des despre pandemia de obezitate. Întâlnim în viața de zi cu zi stereotipuri legate de persoanele supraponderale care sunt percepute ca persoane lente, confortabile sau lipsite de motivație, inclusiv de către personalul medical, din simpla convingere că greutatea ține doar de alegerile personale și este complet controlabilă. Este de asemenea bine cunoscut faptul că persoanele obeze sunt stigmatizate, ridiculizate și chiar prejudiciate în relațiile lor sociale. Pe această temă și din aceste motive, avem astăzi o primă întrebare pentru doamna Lovinescu. Cum comunicăm cu tinerii obezi aflați într-o astfel de situație? Vă rog. Mulțumesc mult pentru invitație și mulțumesc pentru întrebare. Așa cum ai spus deja, în primul rând, ne scoatem din cap orice formă de critică sau de judecat. Pentru că pacienții cu obezitate sunt frecvent judecați că n-au control, că n-au voință suficient, că e un moft mâncarea și e un moft creșterea în greutate. E ca și cum le spunem că ei ar fi putut să facă altfel și nu au făcut. E ca și cum le spunem că nu au putere. Și ei nu au putere spre deosebire de exemplu, un pacient cu hipertensiune, care își păstrează intactă ideea de putere, pentru că nu e la el, e la altcineva. Pe când pacientului cu obezitate îi spunem, e doar la tine, doar tu ești de vină. Cam așa. Dacă am adus în discuție și extrema vis-a-vis de obezitate și anume situația în care, din păcate, avem un număr tot mai mare de pacienți, de tineri, de fapt, cu bulimie sau cu anorexie, deci extrema cealaltă. Este diferit modul de relaționare cu un astfel de pacient? Un pacient cu anorexie are o problemă de imagine de sine. E ca și cum niciodată nu e îndeajuns de slab, îndeajuns de frumos, îndeajuns de dezirabil pentru cei din jur. Și asta vine din felul în care își construiește imaginea de sine și încrederea în sine. Pacientul cu obezitate, în afară de această problemă, hai să zicem, de încredere și de stimă de sine, are în spate și alte blocaje emoționale. Deci aici intervine diferența între un pacient sau între o persoană care e anorexică și o persoană cu obezitate. În cazul obezității există blocaje emoționale multiple, poate dorința de a fi vizibil, dorința de a se proteja pe sine, de a proteja pe cineva drag, dorința de a se face plăcut și iubit. Persoana cu anorexie are doar această lipsă de stimă de sine și dorința de a se face iubit și apreciat. Mulțumim. Cum abordăm aceste probleme sensibile, cum este surplusul de greutate, imaginea corporală de care ne spuneați? În primul rând, este să explorăm momentul sau perioada în care a început această creștere în greutate, să explorăm evenimentele din perioada respectivă sau imediat dinainte și e doar de adresat în mintea noastră și eventual adresat și persoanei respective. La ce vârstă a apărut creșterea în greutate? Care au fost modelele legate de mâncare din familia de bază? Cu ce a fost asociată mâncarea în copilărie? Și dacă în perioada care are legătură cu creșterea în greutate sau cu începutul acesteia, a existat vreo criză de vreun fel în familie sau în mediul apropiat. Ce strategii de comunicare recomandați pentru a înlătura această stigmă, această atitudine negativă, pentru a construi stima de sine pe care o recomandați? În primul rând, ar fi de la început să-i spunem altfel decât stigmă. Să plecăm de la premiza că oamenii, când nu înțeleg, umplu acel gol de cunoaștere cu judecată, cu teamă, cu superioritate. Deci de asta intervine stigma,
ca și cum mă tem de ceva ce nu înțeleg, mă îndepărtez sau nu mi-e plăcut ceva ce nu înțeleg. Este să plecăm de la a conștientiza că acel corp a decis să depoziteze ca o reacție de protecție. Așa cum suntem, de exemplu, față în față într-o discuție în contradictoriu și reacționăm diferit fiecare dintre noi, tot așa este să privim că reacționează diferit cei care judecă o persoană cu obezitate. Este, în primul rând, să plecăm de la premiza cine judecă o persoană cu obezitate sau așează o stigmă acolo, este o persoană neinformată. Ce limbaj se consideră a fi stigmatizant, de fapt? Eu am încercat să spun asta exact în formulările mele dinainte, și anume, e foarte important să vorbim despre pacient cu obezitate și nu de pacient obez. Pacient cu suprapondere și nu pacient supraponderal. De ce? Pentru că e un pacient care are ceva, obezitatea sau supraponderea, poate foarte bine să nu le aibă. Îl disociem de la bun început de situația respectivă. E ca atunci când îi spunem unui copil, e o diferență mare între ai făcut o prostie și ești prost. Da. Tot așa e o diferență între a spune ești obez sau ai obezitate. De acolo aș pleca cu felul în care să comunicăm cu aceste persoane. Bineînțeles, contează și atitudinea, contează și limbajul corporal și așa mai departe. Sunt foarte multe aspecte, dar practic când gândim cu empatie și ne dorim să ajutăm pacientul, în mod cert acest limbaj dispare și intervine exact acele cuvinte de care are nevoie. Încă o întrebare legată de ce am discutat până acum, care considerați că ar fi cele mai dificile aspecte de abordat în ceea ce privește persoana cu obezitate? Cred că, în primul rând, e dificil să ne uităm că e o afecțiune medicală. E o afecțiune, nu e un moft. Ăsta e primul aspect. Al doilea lucru este că este urmarea unui blocaj emoțional, că este o reacție de protecție care a fost justificată la un moment dat în viața persoanei respective, care probabil nu mai este de actualitate, blocajul ăsta emoțional sau nevoia de protecție. În unele cazuri rămâne, este acolo. Cel mai important după mine este să ținem minte, de exemplu, ce spunea Johann Hari în cartea lui Legături pierdute, că a trata obezitatea ca pe o sumă de obiceiuri de mâncare, nu spunea el chiar așa, dar asta era concluzia, a trata obezitatea ca pe o sumă de obiceiuri de alimentație și ca niște kilograme în plus, este ca și cum am avea o casă în flăcări și noi ne întrebăm ce să facem cu fumul. Obezitatea este semnul că în spate este un blocaj emoțional, este ceva ce poate nici acea persoană nu conștientizează. Pentru că, din experiența de cabinet, pot spune așa, o tânără poate fi supraponderală pentru că undeva în copilăria ei, tatăl o abuza pe mama și copilul acela și-a dorit extrem de mult să aibă putere ca să-i țină față tatălui și să o salveze pe mamă. Și el la 25 sau la 30 de ani și abia acum conștientizează că acela a fost momentul în care a început să crească în greutate. Dacă o tratăm situația aceasta doar ca pe o afecțiune medicală, fără să ne uităm la emoțional, vom trata doar o parte și cel mai probabil, în condițiile unor factori declanșatori, de același fel cu factorul inițial, se va reactiva această dorință de a avea kilograme în plus, această dorință inconștientă. Deci cea mai bună cale, în paralel cu intervenția nutrițională, este să analizăm cauzele psihologice și felul în care mintea inconștientă a persoanei cu obezitate consideră că această situație este pentru a se proteja pe sine.
Există situații în care o persoană cu obezitate, care a slăbit în greutate și a recăpătat greutatea pentru că, de exemplu, lucra într-un mediu periculos și avea nevoie de aceste kilograme ca să știe că va avea putere asupra celor care ar fi putut să o abuzeze? Există femei care au fost abuzate tinere când arătau foarte bine și greutatea în plus, kilogramele în plus, sunt un fel în care ele se asigură inconștient că nu vor mai fi abuzate pentru că nu mai sunt interesante. Sunt situații în care mama, de exemplu, este obeză și fetița e ca și cum nu-și trădează mama și e și ea plinuță sau are și ea kilograme în plus ca să nu o trădeze pe mama. Există situații în care o persoană dragă, apropiată, pleacă și e felul în care persoana care rămâne păstrează ceva din amintire cu această greutate în plus. Nu e să identificăm neapărat toate cauzele sau să ne ducem țintit până acolo. E foarte important să luăm în calcul că există această formă de blocaj emoțional în aproape toate formele de obezitate. Și de aici importanța comunicării cu pacientul, tocmai ca să aflăm care sunt aceste puncte vulnerabile și să încercăm să le tratăm sau să le rezolvăm, nu știu cum se spune corect, dar asta este ideea de a găsi o soluție la aceste probleme și poate chiar de a conștientiza pacientul însuși sau însăși care este problema în sine. De unde se trage. De unde se trage. Deci lacătul pe frigider nu este suficient. Da, așa este. Și cu atât mai mult contează această evaluare integrativă, adică această muncă în echipă și această evaluare a unei astfel de persoane, că nu totdeauna este pacient, acestei persoane cu astfel de problemă, care trebuie să discute cât mai deschis cu medicul, cu asistenta medicală, cu dieteticianul, bineînțeles cu psihoterapeutul sau cu kinetoterapeutul, deci depinde de momentul în care ajunge în fața unui expert care îl poate ajuta în aceeași măsură, care îl poate trimite și către ceilalți atunci când are mai multă nevoie. Și din ce spuneați înainte, cât de important este să fim informați, poate spre final ne dați câteva recomandări, să spunem, din ce resurse sau în ce direcție să o luăm ca sursă de informare pentru a afla cât mai multe despre astfel de subiecte. Aș recomanda în primul rând Gabor Mate, Tărâmul fantomelor înfometate. Cred că ăsta este titlul din română, s-ar putea să fie un pic diferit. Recomand, așa cum spuneam, chiar dacă este o carte legată de depresie, Legături pierdute, a lui Johann Hari, pentru că el spune că depresia și obezitatea au ceva în comun. Este această formă inconștientă în care noi ne repoziționăm într-o relație, într-un mod defectuos. Asta face și o persoană cu depresie și asta face și o persoană cu obezitate. E o formă disfuncțională de relaționare într-o relație care poate să țină de trecut, dar poate să ține și de prezent. Și să ne uităm, de exemplu, că se spune, uite, s-a căsătorit și s-a îngrășat, că a dat de bine în căsnicie. Dar e să ne uităm cu ce a venit ca model femeia respectivă în căsătoria aceea. A venit oare cu modelul că trebuie să le faci pe toate, că ești o femeie bună, o soție bună dacă gătești și e mâncare gătită permanentă și nu o arunci și atunci tu mănânci ce rămâne. Dacă faci altceva în timp ce mănâncă, deci este să ne uităm, obezitatea este un semn a unei forme de disconfort emoțional. Dacă e, mai revin și cu alte titluri. Dar astea două le-aș recomanda, sigur. Mulțumesc foarte mult pentru această discuție cu suflet și despre suflet, de fapt. Și sper să ne mai întâlnim, să avem și alte ocazii în care să stăm de vorbă. Vă mulțumesc încă o dată foarte mult. Cu mare drag. Întotdeauna. Mulțumesc.